Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Steve Witkoff spune că oferirea Ucrainei de garanții, conform articolului 5 NATO, fără a se alătura alianței, este o întrebare deschisă, este o chestiune deschisă. Așa cum v-am promis, când vor apărea informații de la Engels din aerodromul de fapt militar Engels lovit de către ucraineni, o să vi le prezint, au apărut de la Maxar și o să vi le arăt în materialul de astăzi. Ministerul Afacerilor Externe ucrainean despre decretul lui Putin privind expulzarea ucrainenilor spune că este o parte a politicii ruse de genocid împotriva Ucrainei. Și discutăm despre meciul făcut în rai, așa cum spun, meciul din rai, așa cum spun ucrainenii, de ce Statele Unite ale Americii nu vor reuși să creeze o pană între Rusia și China. Iar la final vă prezint hărțile Deep State și Institutului pentru Studiul Războiului. Steve Witkoff spune că oferirea Ucrainei de garanții conform articolului 5 NATO, fără a se alătura alianței, este o chestiune deschisă. Trimisul special al președintelui american Donald Trump, Steve Witkoff, a declarat că Ucraina nu poate încă adera la NATO din cauza poziției Rusiei și a SUA, dar problema acordării acesteia către Ucraina de garanții de securitate în temeiul articolului 5 din Tratatul Atlanticului de Nord rămâne deschisă. Foarte interesant. Într-un interviu cu propagandistul american Tucker Carlson, îl știm pe toți pe Tucker Carlson că a luat interviu și la Putin și la mai multe persoane controversate. Acest Tucker Carlson este un pro-rus deja declarat pe față, s-a amestecat și în problemele noastre interne. Deci, în acest interviu, Witkoff a remarcat că președintele Zelensky și șeful biroului președintelui Andriy Yermak au recunoscut efectiv imposibilitatea aderării Ucrainei la NATO în viitorul apropiat. Cred că Zelensky și mâna lui dreaptă Yermak au recunoscut că nu vor fi în NATO, a spus Witkoff. Totodată el a menționat că discuțiile sunt în desfășurare cu privire la posibila extindere la Ucraina, față de Ucraina, a principiului apărării colective, astfel cum este el prevăzut în articolul 5a din Tratatul Alianței. Ar fi un lucru grozav să se întâmple așa. Potrivit acestuia, problema asigurării Ucrainei cu astfel de protecție din partea Statelor Unite ale Americii sau a țărilor europene rămâne un subiect în discuție. Și de ce zic că este un lucru grozav? Ar fi un lucru grozav ca Ucraina să primească garanții de securitate potrivit articolului 5, pentru că din acest lucru ar avea de câștigat foarte mult și România, pentru că Ucraina oferindu-i Ucrainei garanții noi de securitate, garanții potrivit articolului 5, ar fi un lucru benefic și pentru România. Și mai se spune, poate Ucraina să aibă acest lucru într-un anumit sens din partea Statelor Unite ale Americii, referindu-se la garanțiile de securitate, sau a țărilor europene, fără a fi membră NATO, și cred că aceasta este o întrebare deschisă pentru discuție. Mergem mai departe și, așa cum v-am promis, vă arătăm imagini din satelit ale celor de la Maxar cu consecințele loviturilor ucrainene cu drone de alaltăieri. Imaginile din satelit de la Maxar au surprins consecințele unei lovituri a forțelor de apărare ucrainene asupra depozitelor de pe aerodromul strategic rusesc Engels. Fotografia din 21 martie arată avarii la depozitele de muniții de la aerodromul Engels 2 din regiunea Saratov, Rusia. În locul unor clădiri sunt cratere de la explozii. Vedem foarte bine aceste zone, da? După care, aici avem în această imagine, aceasta este din 21 martie, prima imagine aceasta, iar aceasta este din data de 7 decembrie, da? Se vede clar intact
aerodromul și acum este plin de cratere, da? Ia uite ce e aici, distrugere completă. Aerodromul este cunoscut pentru faptul că de aici au decolat în mod repetat avioanele strategice rusești de aviație, lansând lovituri cu rachete la scară largă asupra Ucrainei. Expertul în aviație Anatolii Krapinski a spus pentru Schema, este un think tank ucrainean, într-un comentariu că în aceste depozite au fost depozitate containerele pentru rachetele KH-101, KH-555 pe care Rusia le folosește pentru a ataca Ucraina din aeronavele Tu-160 și Tu-95. Există de asemenea posibilitatea ca acolo să fie existat un centru de pregătire înainte de zbor pentru rachete, care a fost și el distrus. Deocamdată nu am văzut și nu știm să se fi distrus vreun avion, vreun bombardier rusesc din seria Tupolev, dar poate vom afla în zilele care urmează. Ce spune Ministerul Afacerilor Externe ucrainean despre decretul lui Putin privind expulzarea ucrainenilor? Păi spune că este parte a politicii rusești de genocid împotriva Ucrainei. Ucraina consideră cel mai recent decret al liderului de la Kremlin, Putin, care ordonă cetățenilor ucraineni care nu au temeiuri legale pentru a rămâne în Federația Rusă să plece ca fiind un act nul. Și aici vedem discursul purtătorului de cuvânt al Ministerului Afacerilor Externe al Ucrainei într-un briefing de pe 21 martie de la Kiev. Pe 20 martie am văzut un alt decret rus care prevedea expulzarea forțată a cetățenilor, în principal ucraineni, care se află în teritoriile ocupate temporar, fără teritoriile așa zis legale ale Federației Rusă. Deci, oamenii vor să-i scoată afară din propriile lor case, din Crimea, din Donbass, din Donetsk, din toate zonele în care ucrainenii trăiesc sau trăiau până în acest moment și care sunt acum sunt ocupate de către ruși. Deci credem că acesta este un act fără valoare, că este încă un pas în campania rusă de discriminare, persecuție și strămutare forțată a cetățenilor ucraineni din țara natală sau forțarea acestora să obțină statutul străin, adică cel rusesc. Îi obligă pe ucraineni să obțină pașaport rusesc. Și atunci cu acest lucru revin și o grămadă de sarcini, între care și serviciul militar obligatoriu. Purtătorul de cuvânt al Ministerului de Externe a subliniat că Federația Rusă continuă să încalce sistematic norme fundamentale ale dreptului internațional, în special prin acest decret, încalcă cel puțin 3 documente juridice internaționale. Subliniem că aceste deportări și persecuții sistemice fac parte din politica rusească de genocid împotriva poporului ucrainean, a răspuns ministrul de externe. Și acum intrăm în ziua 1123 a războiului din Ucraina, pe site-ul Armia Inform, în data de 22 martie, pierderile rusești în ultimele 24 de ore s-au ridicat la 1210 militari, 9 tancuri, 20 de vehicule blindate de luptă, 96 de piese de artilerie și 3 lansatoare de rachete. Mai vedem aici atac masiv cu drone, 258 de drone rusești au fost doborâte de către antiaeriana ucraineană și aici aveți întreaga listă cu pierderile rusești în Ucraina. Suntem pe hărțile analiștilor de la Deep State să vedem ce s-a întâmplat în ultimele 24 de ore. În zona Herson, dacă au existat confruntări, n-au fost confruntări. În zona Zaporojie, aici, în această zonă, acum câteva zile a existat un avans rusesc, dar, așa cum vedem, în momentul de față s-a domolit, nu există niciun avans, rușii au fost opriți. În zona la nord de Velica, Novosilka, această zonă, nu au existat în ultimele 24 de ore
avansuri rusești, iar în zona Pokrovskului, de fapt, nu a existat un avans, ci relocare, o distribuire de trupe în aceste două zone, dar, așa cum vedem dinspre 20 spre 21, frontul a rămas stabil. Zona Torețcului, care este în ultimele 24 de ore, așa cum se prezintă în acest moment, a rămas stabilă. Deci ucrainenii n-au reușit să îi încercuiască nici ei pe ruși la Toreț, dar nici rușii n-au reușit să îi încercuiască pe ucraineni la Kursk. Și aici vedem în această zonă centrală a frontului că anumite lucruri s-au întâmplat în ultimele 2 zile, din 19 spre 20, vedem aceste mișcări de trupe, și în 20 spre 21, iată, rușii au reușit să captureze aceste două teritorii la nord și la sud de Ivanivka. Și dacă mergem mai spre nord, să vedem dacă au existat mișcări de front. Deci, în afară de Ivanivka, rușii n-au reușit să avanseze nicăieri în Ucraina. Și acolo sunt 2 zone destul de mici. Deci, da. Dinspre 19 spre 20 v-am prezentat ieri că rușii au reușit să mai captureze niște bucăți din teritoriu, să-și recucerească o parte din Kursk. Și vedem că dinspre 20 spre 21 n-au existat niciun fel de avansuri rusești în Kursk. Și acum discutăm despre evaluarea campaniei ofensive rusești din data de 21 martie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Și vedem că Kremlinul armonizează negocierile de încetare a focului în curs și denaturează în mod deliberat statutul și termenii unui viitor acord de încetare a focului pentru a întârzia și submina negocierile pentru înțelegere între ucraineni și ruși pentru încetarea războiului sau măcar o oprire temporară a focului. Oficialii de la Kremlin folosesc narațiunile despre atacurile ucrainene și operațiunile de luptă pe teritoriul Rusiei pentru a justifica respingerea negocierilor de pace cu Ucraina și continuarea războiului în fața unui public rusesc care acceptă acest lucru. Trimisul special al SUA în Ucraina, Keith Kellogg, a declarat că oficialii americani vor desfășura diplomație de transfer pentru a se angaja bilateral atât cu delegațiile ucrainene, cât și cu cele ruse din Riyadh, Arabia Saudită. Știm că sunt întâlniri la Riyadh, Arabia Saudită, în acest moment. Rusia continuă să-și consolideze relațiile bilaterale cu Coreea de Nord, în ciuda avertismentelor tot mai mari din partea SUA împotriva cooperării mai profunde dintre Rusia și Coreea de Nord. Și la fel se întâmplă și cu Republica Populară Chineză. Și aici aveți hărțile în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului pentru data de 21 martie. Aici este Kurskul, aici este Belgorodul, aici sunt ce v-am prezentat adineauri, imaginile din satelit Maxar, colectate pe 21 martie, indică faptul că loviturile de drone ucrainene au deteriorat o zonă de depozitare a munițiilor și a armelor de la baza aeriană Engels din regiunea Saratov. A se vedea imaginile incorporate mai jos, în care forțele ucrainene au lovit baza aeriană Engels în noaptea de 19 spre 20 martie, iar Centrul Ucrainean de Combatere a Dezinformării a raportat că lovitura ucraineană a distrus un număr mare de rachete de croazieră rusești Kh-101. Și vedem aici cele două hărți, așa cum vi le-am prezentat și la începutul acestui material. Și mergem mai departe cu hărțile din Kupiansk, Lugansk, regiunea Lugansk, hărțile regiunii Lugansk, Torețcu, îl avem aici, Pokrovskul,
Mergem mai departe în regiunea Donetsk și hărțile regiunilor Zaporojie și Herson. Vreau să vă mai arăt ceva foarte interesant. Meci din rai. De ce Statele Unite ale Americii nu vor reuși să creeze o pană între Rusia și China? Un articol foarte bun al celor de la Kyiv Independent. Nu este un secret pentru nimeni că oficialii americani au încercat să creeze o pană între Rusia și aliatul său, China. Fostul trimis special al Statelor Unite ale Americii pentru Ucraina și Rusia, Keith Kellogg, s-a numărat printre oficialii guvernamentali care au făcut publică intenția spunând că SUA vor încerca să rupă alianțele lui Putin. Secretarul de stat american Marco Rubio a făcut ecou sentimentului lui Kellogg, spunând că a avea o relație cu Rusia ar permite Moscovei să fie mai puțin dependentă de China. Cu toate acestea, secretarul de stat a fost puțin mai realist în așteptările sale. Nu știu dacă vor reuși vreodată să-i despărțim complet de o relație cu chinezii, a declarat Rubio pentru știrile cotidianului de extremă dreaptă Breitbart News pe 25 februarie. Supranumitul Kissinger invers, cum adică Kissinger? Kissinger invers sau Nixon invers. Mă rog. Experții spun că strategia prevede că SUA joacă pe tensiunile dintre Moscova și Beijing. De asemenea, îi spun că este o abordare fundamental defectuoasă a Statelor Unite ale Americii, pentru că ăștia doi teroriști, ăștia doi prieteni, doi criminali în două state totalitare. Două state totalitare, da? Iar tu ai impresia că o să-i desparți pe ăstea doi, tu Donald Trump. Da, poate dacă deviști un stat totalitar, așa cum te arunci acum în luptă, s-ar putea să îți meargă. Altminteri, nu cred. Pentru Rusia și China, dreptul internațional este construit într-un mod inechitabil, excluzând China, Rusia și alte țări de la luarea deciziilor pe arena internațională, a declarat Temur Umarov, cercetător la Centrul Carnegie pentru Rusia Eurasia din Berlin, declarând pentru Kyiv Independent. Ei cred că acest sistem ar trebui reformat și se văd precum niște centre alternative la Washington. Cu zeci de ani în urmă, Statele Unite ale Americii s-au angajat într-o ofensivă de a fermeca în încercarea de a valorifica diviziunea chino-sovietică, apoi vizita fotogenică a președintelui Richard Nixon din 72 în China l-a prezentat pe liderul SUA, schimbând zâmbete, calde cu tiranul chinez Mao Zedong. Și, mă rog, ni se amintește întreaga istorie a relațiilor dintre Henry Kissinger și URSS. Până în 2025, întrebarea pusă de către experți din întreaga lume este dacă Donald Trump încearcă să repete experimentul lui Nixon din anii 70, în sens invers, trăgând o Rusie mai slabă departe de o Chină mult mai puternică. Răspunsul la această întrebare deocamdată este nu. Și eu cred că o să vă las link în comentarii la acest material, pentru că eu cred cu tărie că Statele Unite ale Americii și-a distrus în momentul de față toată imaginea în lumea liberă și lucrul ăsta nu o să se recâștige ușor, în niciun caz nu o să se recâștige de către președintele Trump, ci probabil de o următoare administrație americană și nu o să reușească să-i despartă pe Xi Jinping de Putin. Dimpotrivă, ei o să reușească să se izoleze prin politica lor izolaționistă și Statele Unite ale Americii va avea numai de pierdut din aceste lucruri, din păcate, pentru că, așa cum vă spuneam, ne-am fi bazat și pe ei în apărarea lumii libere. Se pare că ei vor să meargă pe acest drum al izolaționismului. Și cu aceasta doresc să închei materialul de astăzi.
Iar dacă ați găsit informații utile în acest material, nu ezitați să îl distribuiți, să-l redistribuiți, astfel încât să ajungă la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!